Bună seara, stimați telespectatori, sunt Denis Rifai, începe emisiunea 40 de întrebări, iată regulile emisiunii. Îi voi adresa invitatului meu 40 de întrebări. Pentru fiecare întrebare va avea 2 minute să răspundă. Dacă îi mai rămâne timp, iar eu consider că este necesar, invitatul poate folosi timpul rămas pentru a răspunde la celelalte întrebări. De asemenea, invitatul meu are dreptul să refuze să răspundă. Să începem. L-am alături de mine în această seară pe purtătorul de cuvânt al PSD, fostul ministru al culturii, Lucian Romașcanu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara! Sunt onorat să fiu invitatul dumneavoastră. Bună seara telespectatorilor. Despre dumneavoastră știm așa, ați lucrat 27 de ani în mediul privat și ați fost cunoscut mai ales datorită funcției de manager de presă tabloidă. În 2016 ați început cariera politică în cadrul PSD, iar în 2022 deja îl înlocuiați pe Marcel Ciolacu la șefia organizației PSD Buzău. Sunteți la al doilea mandat de senator. Ați ocupat de 2 ori fotoliul de ministru al culturii în guvernele Tudose și Ciucă și sunteți pentru a 2-a oară purtător de cuvânt al Partidului Social-Democrat. În plan personal sunteți căsătorit și aveți 2 copii. Ne-am propus ca prin intermediul celor 40 de întrebări să îl cunoaștem pe omul din spatele politicianului Lucian Romașcanu și să aflăm ce reprezintă această cifră 2 în cariera dumneavoastră, dacă este poziția premergătoare locului întâi sau dacă este mai mult o a doua șansă pe care o tot primiți. Sunteți pregătit? Sigur. Începem. V-ați născut pe 19 mai 1967 în Focșani, județul Vrancea, însă vă prezentați ca fiind buzoian. Vă citesc. Sunt născut la Focșani, cu mama din Focșani și cu tata din Botoșani. Spun însă că sunt buzoian, căci aici am urmat școala generală numărul 1 și liceul HD-ul, grădinița și armata, tot aici. În Buzău am mama și pe cei mai dragi prieteni, iar tatăl, rude și alți buni prieteni odihnesc aici. Este deja celebră indignarea buzoienilor atunci când sunt numiți moldoveni. Atât oamenii de rând, cât și istoricii, susțin că situarea Buzăului la granița dintre Muntenia și Moldova este cauza acestei confuzii, însă spun ei, delimitarea între cele două regiuni istorice este făcută clar de cursul râului Milkov. Dumneavoastră sunteți buzoian prin adopție și moldovean prin naștere. Vreau să știu, care sunt în opinia dumneavoastră cele mai mari defecte ale moldovenilor? Urmează întrebarea. Este buzoianul Lucian Romașcanu un moldovean mândru? Da, genealogic sunt moldovean, așa cum a spus și dumneavoastră. Și granița, într-adevăr, e dată de Milkov, el a fost mutat la un moment dat, trecea prin mijlocul focșanilor, acum e lângă. Există o glumă la Buzău că Moldova e după McDonald's. Nu, Buzău nu este în Moldova, iar faptul că am crescut și m-am format la Buzău, nu știu dacă a șters din cum să spun eu, genetica moldovenească și sunt mândru de această rădăcină pentru că de acolo vin foarte mulți oameni care au dat multe sufletului românesc și nu pot să nu fi mândru de chestiunea asta. Defecte moldovenilor, așa, în linii mari? Cele mai sunt importante. Defectele calităților lor. Este o zonă, și o să vă spun un lucru pe care sunt bucuros să-l fi aflat de la un ambasador străin în România, este vorba de excelența sa, domnul ambasador al Germaniei, care a spus că provinciile românești pot fi definite de verbe. Și a spus așa, Ardealul poate fi a face, Muntenia, Oltenia a avea și Moldova a fi. E o parte importantă a sufletului românesc acolo și asta vine, repet, calitățile cu defectele de rigoare. Poate nu atât de aplicați spre lucrul de zi cu zi, dar cu foarte multă creativitate și cu foarte multă, cum să spun eu, deschidere spre ale sufletului. Și eleganță. Mulțumesc. Continuăm. Vă citez. Am muncit 27 de ani exclusiv în mediul privat. V-ați început cariera de manager în cadrul unor companii din industria vinului, iar în perioada 1999-2012 ați ocupat funcția de director de vânzări sau director executiv în cadrul unor grupuri media. Începând cu 2012, timp de 2 ani, ați fost director executiv aici, la Canal D, apoi ați devenit consilierul fostului președinte al Societății Române de Radio și Televiziune, Stelian Tănase. În 2016 ați pășit pe scena politică, devenind senator PSD și ocupând de-a lungul timpului în cadrul acestui partid atât poziția de purtător de cuvânt,
cât și pe cea de președinte al filialei Buzău. În CV-ul dumneavoastră sunt consemnate, printre altele, două mandate de senator, două mandate de președinte în Comisia pentru Cultură și Media din Senatul României, dar și două mandate de ministru al culturii. Urmează întrebarea. Este mai bună pâinea la stat decât la privat? Am mâncat-o și pe una și pe alta. Nu e mai bună. Depinde ce cum să spun eu, drum îți hărăzește Dumnezeu. Eu am muncit 27 de ani în zona privată, făcând lucruri care la momentul trecerii în zona, cum să spun eu, politică, s-au dovedit a fi utile. Ce recomand eu este să nu începi să mănânci pâinea la stat până nu mănânci pâinea în zona privată, pentru că altfel riști să nu înțelegi ceea ce ești chemat să faci. Pentru că e foarte complicat să iei decizii care influențează în fond zona care participă covârșitor la bugetul unei națiuni, fără să fi trecut prin lumea respectivă. Să știi ce înseamnă o factură, să știi ce înseamnă un salariu de plată. Deci, eu cred că pâinea e la fel, cu condiția să o cumperi cu foarte multă responsabilitate. La stat există o tentație foarte mare a siguranței teoretice a poziției și constatăm că foarte mulți, chiar și tineri, ar vrea să înceapă direct în zona de stat. Eu le recomand să-și facă o carieră, să învețe cât au de învățat și atunci când cred că pot oferi ceva țării, să accepte eventuale propuneri de a trece în zona politică. Interesant. Am notat. Mulțumesc. Continuăm. Începând cu 1999, ați fost director de vânzări în cadrul grupului Media Ringie, editorul ziarului Libertatea. Ați părăsit compania după o perioadă de 3 ani, dar în 2006 ați revenit ca director executiv. În 2009 vă prezentați din nou demisia și semnați în calitate de director general la grupul Cancan Media, care cuprindea publicațiile Cancan și Ciao. Pentru că ați lucrat mai bine de 10 ani ca manager în presa tabloidă, rivalii politici v-au numit băiatul de la pagina 5 sau senatorul chiloților. Vreau să știu cât de tare v-au deranjat aceste etichete. Urmează întrebarea. V-a antrenat presa tabloidă pentru războaiele politice? Eu nu am făcut presă din poziția de jurnalist, poziție pe care o respect foarte mult și pe care o încurajez în toată amploarea și libertatea pe care trebuie să o aibă. Nu m-a influențat și nici nu m-a supărat această etichetare. Sigur că o jenă oarecală acolo există pentru că vine dintr-o neînțelegere a fenomenului. Și la Libertatea, de exemplu, era un grup de presă ringie la vremea respectivă care făcea un profit de vreo 35 de milioane de franci, din care jumătate din venituri și 100% din profit era făcut de Libertate. Cu 100 și vreo 50 de oameni angajați, cu o infrastructură extrem de bine pusă la punct, ăla-i management acolo. Restul e Cancan, ca să spun așa. La Cancan, iarăși, două publicații respectate de public și citite, și aici e o chestiune pe care le-aș recomanda-o tuturor. Când judeci un titlu sau o publicație, nu uita că judeci niște sute de mii de oameni care sunt în spatele acelei publicații, care o citesc, care o apreciază, și ar fi bine un pic de, cum să spun eu, un pic mai multă grijă în a te pronunța acuzator la asemenea titluri. Spunea Eminescu la un moment dat, nu vreau să fac paradă de cultură, dar asta e, am citit-o și o livrez. Nu mă supără o asemenea reflexie dacă vine din o asemenea oglindă a celor care au spus așa ceva. Bine, am notat. Mulțumesc. Continuăm. În 2009 ați spus așa: cred că încă mulți ani în România vor coexista atât printul cât și versiunile online, care nu mai sunt o opțiune, ci o necesitate pentru ziare. Timpul va da dreptate, deoarece în prezent, la 14 ani de la această declarație a dumneavoastră, continuăm să avem atât ziare pe hârtie, deși mult mai puține ca odinioară, cât și în varianta digitală. În ceea ce privește diferența dintre publicațiile tabloide și cele quality, considerați că, asaltați de problemele cotidiene, oamenii au uneori nevoie de un refugiu. Vă citez: tabloidele reușesc să livreze un conținut mai roz un pic decât negrul pe care îl găsești în orice ziar de calitate. Indiferent de natura publicațiilor, ați subliniat că rolul presei este de a informa, de a fi o sursă de divertisment, dar și de a educa. Vă citesc din nou: frumusețea presei vine tocmai din acest dublu rol. Este o afacere și trebuie să funcționeze după regulile afacerilor, dar este un factor de educație și trebuie să își asume responsabil
acest rol. Urmează întrebarea. Cum îi educă presa tabloidă pe români? Nu am spus că presa tabloidă ar trebui să educe. Presa tabloidă trebuie să asigure divertisment. Este un tip de conținut pe care oamenii îl apreciază tocmai pentru lejeritatea cu care se consumă și pentru faptul că undeva o bucată din timpul dumnealor liber poate fi dus în zona asta. Presa, în primul rând, trebuie să educe școala, trebuie să educe familia, presa de calitate cu conotații educative, presa de specialitate, da, emisiunea de televiziune dedicată educației, da, dar presa tabloidă nu are. Sigur că acolo îți alegi singur modelele, din păcate. Suntem într-o perioadă a existenței societății românești când criza de modele se vede cam peste tot. Poate că trebuie un pic de grijă și în zona tabloidă pentru a nu mai promova cu obstinație false modele, pentru că avem o generație tânără care tinde să imite, ca orice generație tânără de altfel, ceea ce vede și nu vede întotdeauna bine în zona respectivă. Deci nu cred că presa tabloidă trebuie să educe, dar e și are locul ei și ca dovadă audiențele pe care le face. Cine au fost modelele dumneavoastră? Modelele mele au fost multe. În primul rând, părinții. Am avut șansa să cresc cu bibliotecă în casă și atunci, citind destul de mult, mi-am găsit modele în multe din zonele pe care le-am citit și în istorie și în, cum să spun eu, în literatură. Dar important este să înțelegi că modelul pe care ți-l alegi îți naște și o responsabilitate într-un fel de a-i călca pe urme. Și atunci, da, e mai bine să ai modele din cărțile serioase decât din alte zone. Am notat. Mulțumesc. Mergem mai departe. Mergem cu prima întrebare roșie. Erați purtător de cuvânt pe 21 august 2020, cu o zi înainte de Congresul PSD, unde Marcel Ciolacu avea să fie ales președintele formațiunii. Vă aflați la sediul partidului, așteptând jurnaliștii în sala de conferințe. Cum aceștia întârziau să apară, preocupați să surprindă plecarea lui Marcel Ciolacu de la sediul PSD, v-ați pierdut răbdarea și, neștiind că microfoanele camerelor de filmat erau pornite, ați spus așa: este un pic jignitor, ai purtător de cuvânt care vine să-ți dea niște informații. Dar dacă nu spune Ciolacu nimic, ce faci? Nu dai nimic? Ăsta este sfârșitul unei frumoase prietenii. O să primească o... Nu putem reproduce pe micul ecran ce spuneați că o să primească presa. În ciuda scuzelor pe care le-ați prezentat ulterior, ați fost aspru criticat de jurnaliști. Urmează întrebarea roșie. Mai înjurați, domnule Romașcanu? Aș fi mincinos să spun că nu. Se mai întâmplă și în trafic, se mai întâmplă și în momente de supărare. Sigur, acum, norocul meu că nu poate fi dat pe micul ecran ceea ce am spus atunci. A fost un moment de scăpare pe care îl regret și îl iau ca o lecție importantă de viață pentru mine, pentru că atunci când ești în poziții de genul ăsta, nu-ți mai aparții. Și chiar și nervii trebuie ținuți în frâu. Sigur, în apărarea mea, dacă poate există o asemenea apărare, este că n-am știut că e vreo cameră deschisă, am crezut că sunt eu singur în încăperea respectivă. N-a fost să fie așa. Eu am un fel fatalist, în sensul în care pun destinul în cum să spun eu, în centru la ceea ce mi se întâmplă. Iar faptul că am pățit acest lucru atunci, cu toate consecințele de rigoare, am pierdut poziția de purtător de cuvânt, am luat-o ca un, cum să spun eu, o pază de ceva mai rău. M-am întors acasă, am avut o perioadă de reflecție, am învățat ce am avut de învățat și sper să nu ne mai întâlnim cu asemenea întrebări în ediții viitoare ale emisiunii dumneavoastră. Bine, continuăm. Cristian Tudor Popescu spunea despre ieșirea dumneavoastră din 2020 așa: de la Iliescu cu Măi Animalule la o maimuță care se scarpină, cum a spus Adrian Năstase, Lucian Romașcanu bagiocorește ideea de jurnalism în cea mai bună tradiție a PSD-ului. Atunci, mi-ați spus deja, Marcel Ciolacu va suspenda din funcția de purtător de cuvânt. O suspendare care va purta noroc. Căci ați ajuns ulterior în fotul de ministru al culturii din guvernul Ciucă, poziție din care nu ați mai avut conflicte cu presa sau derapaje verbale. Astăzi sunteți din nou purtătorul de cuvânt al PSD. Urmează întrebarea. La ce să ne așteptăm de la dumneavoastră?
Din perspectiva poziției de purtător de cuvânt, la o totală deschidere, așa cum este partidul de când a preluat Marcel Ciolacu, la o comunicare onestă, la o prezentare cât mai transparentă a activității partidului și la cât mai puține, cum să spun eu, derapaje, ca să le zic așa. Pe domnul Cristian Tudor Popescu nu pot să nu îl menționez că a fost coleg în Clubul Român de Presă, am fost colegi acolo în Comitetul de Donare al Clubului Român de Presă, mă știe foarte bine. Din exemplele pe care le-a dat, singurul în care nu a fost prezent publicul la declarațiile respective, am fost eu. A simțit nevoia să facă o, cum să spun eu, un atac la PSD pe acțiunea mea, nesăbuită, a profitat de ocazia, cum să spun eu, a ieșit public cu așa ceva. Eu cred că, sigur, e punctul dumnealui de vedere, eu cred și sper că din toate acțiunile mele ulterioare și eventual anterioare, am dovedit că nu ar trebui și nu sunt calificat de acel derapaj. Bine. Continuăm. Mergem cu o întrebare roșie. Ați fost ministrul culturii în două mandate, atât în 2017, în guvernul Tudose, cât și în guvernul Ciucă, până la rotativă. Vă citesc. Astăzi, 14 iunie 2023, este ultima dintre cele 567 de zile ale celui de-al doilea mandat în onoranda funcție de ministru al culturii. Eu am fost al 31-lea și al 27-lea. Ministrul Raluca Turcan este poziția cu numărul 32, deci ne rotim mai tare ca antrenorii de la Steaua. Funcția de ministru al culturii ați pierdut-o odată cu negocierile politice pentru rotativă cauzate de ieșirea UDMR de la guvernare. Mandatul premierului Marcel Ciolacu a început cu un scandal care a zguduit România, intitulat de presă A zilele groazei și care a dus la două demisii, ambele din partea PSD. Marius Budăi, ministrul muncii, și Gabriela Firea, ministrul familiei. Vă citesc din nou. Cred că și doamna Turcan, fiind una din persoanele care au avizat azile ale groazei, ar trebui să facă un pas în spate. Este un gest de demnitate politică. Urmează întrebarea roșie. Așteptați la cotitură? Ați fost ministrul culturii în două mandate, atât în 2017, în guvernul Tudose, cât și în guvernul Ciucă, până la rotativă. Vă citesc. Astăzi, 14 iunie 2023, este ultima dintre cele 567 de zile ale celui de-al doilea mandat în onoranda funcție de ministru al culturii. Eu am fost al 31-lea și al 27-lea. Ministrul Raluca Turcan este poziția cu numărul 32, deci ne rotim mai tare ca antrenorii de la Steaua. Funcția de ministru al culturii ați pierdut-o odată cu negocierile politice pentru rotativă cauzate de ieșirea UDMR de la guvernare. Mandatul premierului Marcel Ciolacu a început cu un scandal care a zguduit România, intitulat de presă A zilele groazei și care a dus la două demisii, ambele din partea PSD. Marius Budăi, ministrul muncii, și Gabriela Firea, ministrul familiei. Vă citesc din nou. Cred că și doamna Turcan, fiind una din persoanele care au avizat azile ale groazei, ar trebui să facă un pas în spate. Este un gest de demnitate politică. Urmează întrebarea roșie. Așteptați la cotitură? Nu, nici vorbă. Am auzit în spațiu public faptul că aș ataca pentru că aș vrea să mai fiu o dată ministrul culturii sau că supăra că nu mai sunt. Am fost de două ori și am făcut tot ce am putut eu mai bine pentru demnitatea respectivă. A fost, nu vreau să mai repet, a fost o perioadă de mare încărcătură emoțională cu foarte multă presiune politică și atunci era normal, mai ales pe fondul declarațiilor tuturor că răspunderea trebuie asumată. Sigur că am făcut un inventar al celor care ar trebui să-și asume răspunderea respectivă. A fost, a trecut, acum construim, sper să avem această coaliție și până la alegeri și după alegeri, pentru că e cam singura alternativă pentru stabilitatea României. În rest, fiecare e responsabil de deciziile lui politice. Demisia la România rară și e cu atât mai prețioasă și în cazul lui Marius Budăi și în cazul Gabrielei Firea. Mulțumesc.
Scandalul azilele groaze a dus la demisia Gabrielei Firea din funcția de ministru al familiei, dar și la suspendarea sa din funcțiile de prim-vicepreședinte PSD și președinte PSD București, două poziții esențiale în partid și foarte importante pentru o viitoare candidatură la primăria capitalei. O citesc pe Gabriela Firea. Sunt complet nevinovată. S-a văzut și din ancheta derulată, se va constata și în continuare în justiție. Am văzut interesul imens ca eu să mă erodez și să-mi scadă până la anulare șansele de a mai câștiga un mandat de primar general. Jurnaliștii au susținut că autoritățile au avut informații despre zilele groazei încă de acum un an, dar că nu au acționat până acum, iar în presă au apărut inclusiv titluri de genul, citez, președintele PSD Marcel Ciolacu a scăpat de încă un rival. Gabriela Firea a demisionat din guvern în urma scandalului a zilele groazei. Vreau să știu dacă dumneavoastră credeți că există coincidențe în politică. Urmează întrebarea. A vrut Marcel Ciolacu să scape de Gabriela Firea? Eu cred cu tărie că Marcel Ciolacu este un mare câștig pentru politica românească, iar faptul că atunci când și-a făcut echipa a adus lângă el oameni extrem de puternici, a însemnat un nivel de responsabilitate mai greu întâlnit în politică. De obicei, și am văzut și la precedentul președinte al Partidului Social Democrat, oameni care zic da foarte repede, care votează cam ce li se arată. Marcel Ciolacu a adus lângă el oameni extrem de puternici, începând cu Gabriela Firea, Sorin Grindeanu, Paul Stănescu, Mihai Tudose și lista poate continua. Dacă vroia să scape de cineva, nu i-a ducea în primul rând în acea echipă. Gabriela Firea a fost într-un fel victima unei conjuncturi rele, publice la momentul respectiv. Ea, din poziția de ministru, nu avea niciun fel de responsabilitate în zona respectivă. Poate că ar fi trebuit să facă acest gest mai repede, poate că ar fi trebuit să își asume niște lucruri mai deschis și mai curajos, dar Gabriela Firea e o persoană puternică, iar lucrurile pe care le trăiește acum, sigur, o vor întări mai mult. Există coincidențe în politică? Nu. În mod normal nu există, e un lucru pe care l-am învățat printre primele, dar faptul că atât Gabriela Firea cât și Marius Budeau au plecat nu sunt sub semnul vreunei coincidențe. A fost, cum se cheamă iarăși în politică, o lebădă neagră, care, cum să spun, a dus la aceste demisii, printre puținele demisii de onoare din politica românească și trebuie să rămânem cu această apreciere pentru cei doi. Am notat. Mulțumesc, continuăm. Mergem cu o întrebare roșie. În toate sondajele de până acum, Gabriela Firea conducea detașat în preferințele bucureștinilor pentru un nou mandat în fruntea primăriei capitalei. Scandalul a zilele groazei i-a afectat grav imaginea și credibilitatea senatorului PSD Gabriela Firea într-un moment în care partidele își caută cu lupa candidați pentru o astfel de demnitate publică. Vreau să știu ce rezerve are astăzi PSD pentru București. Urmează întrebarea roșie. Credeți în nevinovăția Gabrielei Firea? Eu personal cred că nu a avut o vinovăție pe măsura campaniei de presă care a fost declanșată împotriva dumneei. Undeva sunt lucruri care vor apărea la un moment dat. Este acel personaj care sigur că face parte din acea categorie de oameni care bagă capul în poze când este un om politic de prim plan, că ajută să-ți faci o poză cu X sau cu Y în lumea în care te întorci după aceea pentru interes personal. A făcut, cum să spun, a avut neșansa, întâmplarea să aibă un asemenea om cu un asemenea prezent înfiorător, acest domn Godei sau cum îl cheamă, și a plătit pentru asta. București și alegeri locale sunt peste un an și două luni. E mult în politică și două săptămâni e foarte mult. Sigur că Partidul Social Democrat are rezerve și are un potențial fantastic de resurse umane. Dați-mi dar nu se pune nume. Nu vreau să dau nume pentru că pe urmă s-ar putea să se spună că eu din poziția de purtător de cuvânt vreau să promovez pe cineva. Încă nu s-a luat o decizie la nivelul partidului, deci n-am ce comunica. Și în plan personal pot să am simpatie, dar nu le pot face public. Mai are Gabriela Firea vreo șansă? Asta vom vedea. O să vedem și cât de mult
mult a erodat-o această situație prin care a trecut. O să vedem și ce se întâmplă în plan politic în viitorul apropiat. Noi avem niște lucruri extrem de importante de făcut. Cererea de plată numărul 3 la PNRR, intrarea într-un deficit care să ne asigure bani europeni pe mai departe. Dacă îndeplinim toate aceste lucruri, sigur că un val de simpatie va merge și către candidații la locale. Să închidem anul ăsta așa cum trebuie și după aia discutăm și de candidații. Mulțumesc. Mergem mai departe. După cele două demisii din guvernul Marcel Ciolacu, a apărut și vocea președintelui Klaus Iohannis. Îl citez. Să încetăm cu demisiile politice. Astfel s-a instalat liniștea în guvernul PSD-PNL. Însă presa notează că România așteaptă ceva mai mult decât niște demisii. De exemplu, niște schimbări de ordin legislativ, ținând cont de faptul că în acest moment Ministerul Muncii încă acreditează un astfel de azil pe durata unui an doar în baza unei declarații pe proprie răspundere a proprietarului. Direcția de Sănătate Publică, aflată în subordinea Ministerului Sănătății, Ministrul Sănătății încă este în funcție, trebuie să sesizeze cazurile în care, în locul procedurilor de licențiere, se reînnoiesc acreditările pentru aceleași centre doar prin schimbarea numelui proprietarului. Primăriile care fac plăți azilelor trebuie să primească acte doveditoare pentru cheltuielile decontate, iar DGASPC-urile trebuie să facă controle inopinate ca să verifice cum sunt cheltuiți banii publici la astfel de centre. Și premierul Marcel Ciolacu a făcut publică necesitatea acestor schimbări. Dar nu pot să nu citez o gafă recentă care îi aparține și anume România trece de la fapte la vorbe. Urmează întrebarea. Când treceți de la vorbe la fapte? Am trecut de la vorbe la fapte, iar mici erori, ca să le spunem materiale, n-ar trebui să definească un discurs politic. A fost pur și simplu o eroare atunci care nu are niciun fel de, cum să spun eu, fundament sau nu poate fi exploatată ca având ceva în spate, deși adversari politici s-au grăbit să o folosească. Marcel Ciolacu, de când a preluat guvernarea, a trecut la fapte, iar ceea ce trebuie să facă doamna Simona Bucura Oprescu acum, ca prioritate înainte de legea pensiilor și salariilor, sau nu înainte, dar acelea merg în continuare, este să vină cu noile proceduri pentru acreditare, pentru control, pentru, cum să spun eu, subțierea acestui întreg pensionici de instituții care acreditează, controlează și așa mai departe. Înțelesesem la un moment dat că sunt vreo 12. Sigur că nu demisiile sunt suficiente, deși ele sunt extrem de importante, cum este importantă și ancheta penală, pentru că cei care au făcut nenorocirile de acolo vor trebui să plătească penal cu ani grei de pușcărie. Dar tot acest eveniment nefericit, sau toate aceste evenimente nefericite, trebuie să se finalizeze cu un nou set de proceduri, cu organisme de control foarte bine așezate și, bineînțeles, cu un mod de a acredita care să ducă la ceea ce ne dorim, căminul e un cuvânt foarte frumos, cămine pentru cei în vârstă și nu locuri ale groazei. O să urmărim subiectul. Mulțumesc. Cu toții îl urmărim. Mergem cu o întrebare roșie. Vă citez. O instituție fundamentală a caracterului, corectitudinii și responsabilității în democrație este demisia. În ultimii ani, dumneavoastră a cerut demisia mai multor politicieni, printre care Viorica Dăncilă, candidata PSD la alegerile prezidențiale din 2019, care a pierdut la mare distanță de candidatul PNL Klaus Iohannis. În 2020, când erați în opoziție, i-a cerut demisia ministrului PNL de finanțe Florin Câțu pentru declarația acestuia privind declanșarea unei posibile crize economice în România. Recent am vorbit, ați cerut și demisia Raluca Turcan. Vreau să știu dacă demisia este întotdeauna un mijloc de asumare a greșelii sau poate fi din contră cea mai simplă formă de a fugi de răspundere. Urmează întrebarea roșie. Există onoare în politică? Există în multe cazuri, ar trebui să fie pe lângă patriotism, pe lângă credința că te duci acolo să faci serviciu public și această încărcătură cu onoarea poziției pe care o ocupi.
Dar spuneam și mai devreme, demisiile de onoare în politica românească sunt extrem de rare și vin atât de greu pentru că politicianul care ar trebui să-și dea demisia vede asta ca pe un sfârșit de carieră politică. N-ar trebui să fie așa. Este o normalitate care nu înseamnă fugă de răspundere, ci înseamnă asumare de răspundere, pentru că răspunderea ulterioară, electorală sau judiciară, va continua și se va deconta la un moment dat. Sunt rare, din păcate, dar cred că pe măsură ce clasa politică se înnoiește și Partidul Social Democrat în 2020 a venit cu foarte mulți noi, 40-50% la Cameră, peste 60% la Senat, cu înnoirea clasei politice și sentimentul de onoare pentru poziția pe care o ocupi și pentru ceea ce urmează să faci când greșești, se va accentua. Bine. Continuăm. Ați fost jumătate de an președintele Comisiei pentru Cultură și Media din Senatul României. În perioada iunie 2017-ianuarie 2018, ați ocupat fotoliul de ministru al culturii în guvernul Mihai Tudose. Numirea dumneavoastră de atunci a dat naștere la o mulțime de reacții în presă și nu numai. De exemplu, Valentin Jucan, membru CNA, a comentat așa: această numire este odioasă, este rușinoasă, este o umilință pentru tot ceea ce înseamnă artă și cultură în România, este un gest de tip pornografic prin care sunt îngenunchiați toți oamenii de cultură. Actrița mea Morgenstern, managerul Teatrului Evresc de Stat, și-a manifestat revolta pe o rețea de socializare. O citez pe Maia Morgenstern: vreau să mă înscriu în audiență, dar dacă excelența sa nu-și mai aduce aminte de mine, poate că cel mai bine ar fi să mă prezint cu câteva articole din Niscaiva, tabloide, ziare de aleasă, emulație spirituală și profundă respirație poetică. Urmează întrebarea. I-ați câștigat încrederea Maia Morgenstern? Eu zic că cel mai bine este să o întrebați și pe dumneaei, să îl întrebați chiar și pe Valentin Jucan. Poziționările, cel puțin ale lui Valentin Jucan, au fost politice și, cum să spun, răutăcioase minim, ca să folosim un termen mai blând așa. Eu am făcut tot ce am putut să servesc brestele care depindeau de Ministerul Culturii și cred că cea mai bună analiză pe care o poate face cineva, și vândem să faceți acest lucru, este să contactați actori, scriitori, pictori, șefi de instituții de cultură care să spună ei despre mine ce am făcut și ce n-am făcut. Eu am convingerea că am lăsat o impresie bună acolo și am convingerea că beneficiez în acest moment de încrederea doamnei Maia Morgenstern. Bine, mulțumesc. Continuăm. Vă citez. Cultura este pentru toți. Verdi nu a compus pentru elite. Stătea lumea în picioare și se uita la operă. Pictorii nu pictează pentru elite. Cu toate acestea, recunoașteți că din cauza prețului tot mai mare al hârtiei, cartea tipărită nu mai este accesibilă oricui. Vă citesc din nou. Cartea tinde să devină un produs al elitelor financiare. Trebuie să fim pregătiți și editurile trebuie să fie pregătite să își întâlnească cititorii pe e-books și audiobooks. În aceste condiții sunt tot mai îngrijorătoare statisticile furnizate de Ministerul Educației, în care se arată că 70% dintre români nu au citit nici măcar o carte în ultimul an. 50% dintre tinerii ce susțin examenele naționale nu iau note de trecere, iar rata analfabetismului funcțional se apropie de 40%. Având în vedere experiența dumneavoastră în vânzări, precum și cea de ministru al culturii cu două mandate la activ, urmează întrebarea: cum se poate vinde cultură analfabeților funcționali? În primul rând, ar trebui să găsim calea să scădem numărul acestor analfabeți funcționali printr-un set foarte mare de măsuri. În primul rând, trebuie să fie familia cea care e modelul tinerilor, pentru că un tânăr face ce vede, nu face ce îi se spune. Asta cu fă aia și o să pățești, dacă nu faci, nu funcționează. Dacă te vede cu o carte în mână, sigur va lua și el o carte în mână. În al doilea rând este școala. Trebuie să avem profesori motivați, trebuie să avem creatori de programe care să aducă, să ispitească tinerii către lectură, pentru că dacă îi ținem în zone ale unei părți importante a culturii române, dar care pentru ei nu mai reprezintă o atracție, îi pierdem. Și atunci trebuie să venim și cu lecturi obligatorii facultative care să vină din lumea lor și să-i atragă. În al treilea rând, trebuie să încurajăm editorii.
cel puțin în Ministerul Culturii, am crescut cu vreo 5-600 de mii banii pe care are administrarea Fondului Cultural Național pentru proiecte editoriale. Am avut în fiecare an 1 milion de lei pentru editorii de carte. Acum se discută pentru o sumă mult mai mare pentru așa ceva. Sunt foarte multe măsuri, dar totul ține și folosesc tot timpul acest cuvânt pentru că e folosit întotdeauna cu conotație negativă. De ce oare când te ispitește partea rea te duci? Pentru că și partea bună ar trebui să te ispitească. Nu trebuie să te convingă, nu trebuie să te obligă, trebuie să te ispitească, să facă parte dintr-o chemare a sufletului și atunci funcționează. Nu funcționează nimic obligatoriu în zona asta. Mulțumesc. Proveniți dintr-o familie de intelectuali. Tatăl dumneavoastră, care a părăsit această lume în 2002, a fost procuror, iar mama dumneavoastră a fost profesoară de limbă română. Vă citez. Lectura este o activitate pe cale de dispariție. Dacă vrem ca această minunată activitate a minții și a sufletului să își continue onoranta misiune, va trebui să fim exemple ca părinți, să fim exemple ca profesori. Mama mea a fost profesoară de limbă română și i-a ispitit pe elevi. Deși mama noastră a reușit să aducă mai aproape de cărți copiii, totuși dumneavoastră nu i-ați urmat în profesie, ați absolvit în 1991 ASEU-ul. Vreau să știu când v-a spus mama pentru prima dată că este mândră de dumneavoastră. Urmează întrebarea. Cu ce notă ați luat bacul la română? Să fi fost 10, să fi fost 9 și ceva, chiar nu mai țin minte. Și... Da, era o vreme când școala era foarte, foarte respectată. Profesorii pe care eu am avut făceau parte din elitele municipiului și ale județului. Din păcate, mulți dintre ei au plecat din această lume și ne-au ispitit întotdeauna spre carte. Mama, cred că din secunda în care am început să fac orice fel de lucru pe lângă ea, mi-a spus că e mândră de mine, pentru că am avut o relație extrem de... și avem o relație foarte frumoasă, normală. Iubirea este dincolo de orice limite în relația noastră și atunci când iubești pe cineva, îți vine natural. Și vă spun că și eu îi spun băiatului meu, ori de câte ori am ocazia, că sunt mândru de el, pentru că este normal să fie așa și bineînțeles că îi dă și foarte multă încredere. În rest, noi am urmat în carieră nici tatălui care a făcut drept, a fost și procuror, a fost și avocat, nici mamei. Aș fi vrut să fac medicina, mi-am dat seama la timp că nu cred că aș fi putut să o duc până la capăt așa cum trebuie și am făcut ASEU-ul și am făcut și un Executive Master of Business Administration după aia, cât să fiu, sper eu, decent, dacă nu bun, în încercările pe care le-am avut. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Ați absolvit liceul Bogdan Petricei cu HD-ul din Buzău. În presă s-a spus că ați fi fost coleg cu Marcel Ciolacu, iar în comentariile postate la unele articole, oamenii au scris chiar că ați fi locuit amândoi pe aceeași stradă. În 2016, când Marcel Ciolacu era președintele organizației PSD Buzău, dumneavoastră ați fost ales senator PSD de Buzău. Întrebați de jurnaliști dacă, având în vedere cariera noastră anterioară în mediul privat, nu ar fi fost mai firesc să vă orientați spre un partid de dreapta, ați răspuns așa. România este o democrație relativ tânără. Separările nete, stânga-dreapta, nu cred că funcționează încă. PSD este un partid de stânga, dar să nu uităm măsurile de dreapta luate în timpul guvernării Ponta. Reducerea TVA de la 24% la 20%, eliminarea impozitului pe profitul reinvestit, reducerea la 5% a impozitului pe dividende. De altfel, ați mărturisit că, deși nu ați fost un activist constant, v-ați început activitatea în PSD încă din 1990, dar abia în 2016 ați luat hotărârea de a vă dedica total politicii. Vă citez. Să zicem că atunci s-au îndeplinit condițiile pentru un asemenea pas. Oamenii cu care aș putea face echipă sunt acum în poziții de decizie. Vreau să știu cât a contat poziția deținută atunci de Marcel Ciolacu. Urmează întrebarea roșie. Ați ales PSD din convingere sau din interes? Am ales PSD de la început. Un mix de convingere cu elan de tinerețe, cu multe mai puțin interesul, pentru că nu percepeam la momentul respectiv sub nicio formă ideea de interes în politică. Marcel Ciolacu nu mi-a fost vecin de stradă, stăteam relativ apropiați unii de alții. Am fost coleg cu soția lui de clasă în liceu. E notoriu faptul că suntem prieteni și mi-este un foarte drag și vechi prieten. De la ce vârstă vă știți cum ați ajuns acum? Dinainte de Revoluție. 20, poate și mai devreme. Ideea este că
în momentul când îți faci o echipă, Marcel Ciolacu a ajuns liderul Partidului Social Democrat la Buzău undeva în 2015. La alegerile din 2016 a fost pentru prima oară când pe listele Partidului Social Democrat nu au fost decât buzoieni. Întreaga listă, și atunci am avut 2 senatori și 5 deputați pe care Marcel Ciolacu a propus-o, atunci a fost doar de profesioniști. Au fost profesori, ingineri, medici, chiar o listă extrem de puternică și importantă, care a dovedit pașii lui de viitor ca șef al Partidului Social Democrat la nivel național. Eu aveam o carieră de succes în spate și a venit o propunere firească din partea lui, pentru care îi mulțumesc și acum, de a deschide lista pentru Senat a Partidului Social Democrat, onoare extremă pentru mine, pe care am acceptat-o imediat. Și am încercat după aceea, pe lângă de tot ce am putut să-mi fac foarte bine treaba pe unde am fost, să nu-l fac de râs. Și sper că am reușit. Mulțumesc. Continuăm cu o întrebare roșie. În 2020, ați participat în calitate de purtător de cuvânt PSD la o emisiune unde a susținut că amenziile din perioada stării de urgență erau vădit neconstituționale. Contrazis fiind de Mădălina Dobrovolski, moderatoarea emisiunii, i-ați răspuns așa: dumneavoastră sunteți un post de dreapta și este natural să aveți o anumită abordare. Vreți să mai mă aveți la dumneavoastră în emisiune? Lăsați-mi ideea să o termin. Replica jurnalistei a venit imediat, o citez: domnule Romașcanu, alături de dumneavoastră sunt și alți invitați și este normal să existe un dialog. Dacă nu mai doriți să mai stați în emisiune, vă doresc bună seara și vedeți-vă în continuare de manipulările PSD-iste. Imediat după acest schimb de replici, ați ieșit din emisiune. Presa a notat ulterior că în al doilea mandat de ministru al culturii nu au mai existat astfel de situații tensionate cu moderatorii talk show-urilor unde ați fost invitat. Vreau să știu ce v-a temperat. Urmează întrebarea roșie. Vorba dulce, funcția duce? Nu știu dacă doar vorba nu e urmată și de fapte sau de conținut, n-ar trebui să aducă prea mult. Dar e important politețea, este important o atitudine deferentă față de cei cu care vorbești, lucru pe care l-aș fi așteptat și eu în emisiunea de atunci. N-a fost cazul, a fost o emisiune extrem de agresivă la adresa mea. Și am părăsit emisiunea pentru că eu am decis așa, nu am fost invitat să plec. Poate că a fost un gest exagerat, dar am considerat că așa este normal să-mi apăr poziția în acel moment. Probabil că n-aș mai face-o. Am probabil mii de emisiuni la televizor, rămâne când o să-mi scriu memoriile ca, sper, unic incident de asemenea fel. Bine, mulțumesc. Mergem mai departe. În ultimul mandat de ministru al culturii, v-ați implicat personal în recuperarea obiectelor de patrimoniu. Anul trecut ați anunțat că pisanile lui Ștefan cel Mare au fost găsite în Ucraina după ce ar fi fost furate de la muzeul din Herson. De asemenea, ați anunțat că Ministerul Culturii a achiziționat 5 manuscrise aparținând lui Emil Cioran și Mircea Eliade, manuscrisul Jurnalul Intim cu scoarțe verzi al reginei Maria a României, care datează din anul 1910, dar și 2 monede de valoare excepțională pentru patrimoniul istoric național. Vă citez. Este pentru prima oară, din ce știm, când după 1990, statul român, prin Ministerul Culturii, face o astfel de achiziție. Părea că a pornit o campanie de recuperare a comorilor românești risipite în toată lumea. Vreau să știu cât au costat aceste piese. Urmează întrebarea. Sunteți Indiana Jones de România? Nu, că n-am mers prin nicio peșteră după aceste artefacte, aceste minuni ale istoriei și culturii românești. Nu, din păcate, nu am reușit să fac mai mult. E pentru prima oară când am avut un buget pentru așa ceva și m-am bătut pentru el. Să nu uităm că în 2017 am semnat și contractul de achiziție a vilei Florica de la familia moștenitoare a acestei case, o casă de mare rezonanță istorică, chiar dacă aparține trecutului liberal, și iată că avem colegii liberali care se bucură de această, cum să spun eu, absolut minunată clădire. Am mai fi putut să mai aducem. Am avut o cană excepțională a lui Sebastian Han, e un orfebrier de la Sibiu care n-a avut maxim 100 de piese în toată lumea.
cred că va trebui să continuăm un demers față de Christie's la New York. Eram cât paci să fim câștigători, după care s-a întâmplat ceva și n-am mai luat-o. Mai este o Biblia lui Macarie, Tetravaghelul lui Macarie de la 1502, pe care l-am lăsat în discuții când am plecat de la minister. Sunt foarte multe lucruri, iar a face genul ăsta de recuperare ar trebui să fie între primele misiuni ale Ministerului Culturii. Și mă bucur că am reușit să fac aceste premii. Cât au costat aceste piese pe care ați reușit să le... Unele mii, altele zeci de mii de euro. Nici când am fost întrebat cât am plătit pe diverse sau cu cât am finanțat diverse evenimente culturale, n-am vrut să spun sumele, pentru că prefer să rămână bucuria faptului în sine și să nu stăm să facem comparații, că de banii puteam să facem altceva sau că poate e mult, poate că e puțin. Nu, am dat cât a meritat conform evaluărilor comisiilor de specialitate și acum toată lumea se bucură de aceste minuni. Mulțumesc! Tot de la șefia Ministerului Culturii, ați început anul acesta discuțiile cu partea bulgară pentru repatrierea unui tablou semnat de celebrul pictor Jackson Pollock. Opera de artă a fost descoperită la Sofia și se bănuiește că i-ar fi aparținut lui Nicolae Ceaușescu pentru că are pe spate semnătura fostului dictator român, iar în acest caz, conform dreptului european și internațional, ar aparține României. Vorbim despre un tablou care i-a fost dedicat starului hollywoodian Laurent Bacall, o prietenă a pictorului și care, dincolo de însemnătatea istorică și artistică, ar putea valora până la 100 de milioane de dolari. Ministrul Culturii din Bulgaria v-a transmis că o anchetă este în desfășurare pentru a se stabili autenticitatea lucrării și legătura cu România, în timp ce ministrul de interne de la Sofia a făcut această declarație. Faptul că a fost descoperită pe teritoriul Bulgariei înseamnă că există o șansă uriașă să o putem păstra și vom face tot posibilul. Urmează întrebarea. O să ne batem cu bulgarii pe tabloul semnat de Ceaușescu? Deci nu cred, eu personal nu cred că este autentic. Am mai avut o discuție cu ministrul culturii la Consiliul de Ministri ai Culturii de la Bruxelles. Nu începuseră încă o evaluare, este extrem de scumpă o evaluare pentru un asemenea pictor. Ceea ce spunea ministrul de interne, că ar fi avut două echipe deja bulgare, care nu are cine să evalueze din Bulgaria, nici măcar din România, o asemenea lucrare. Eu cred că cei care au vrut să o... cum să spun eu, vândă la negru, au folosit acea ștampilă cu Ceaușescu. M-am interesat la colecția Ceaușescu de la Muzeul Național de Istorie, niciuna nu are nicio ștampilă pe spate. Dar, dacă, cine știe, prin vreun miracol, această lucrare se va dovedi a fi autentică, ea va deveni de drept, va reveni de drept în proprietatea statului român, conform tuturor tratatelor internaționale la care și România și Bulgaria suntem parte. Deci nu există varianta să rămână în Bulgaria. Dar eu mă îndoiesc că ar fi reală, mai ales că o lucrare a lui Jackson Pollock să dispară 50 de ani sau 60 de ani să apară, puțin probabil. Și să fie în colecția lui Laurent Bacall, soția celebrului Humphrey Bogart din Casa Blanca, și să nu știe nimeni de ea, mi-e greu să cred. Dar, repet, statul român este foarte atent la ceea ce are, oriunde are, iar dacă se dovedește că există autenticitate acolo, va reveni de drept statului român. Este atent statul român? Este. Este și, de exemplu, una din monezile pe care am recuperat-o a fost prin implicarea și atenția excelenței sale, doamna ambasadora noastră la Londra. Deci suntem în relație cu organele Interpolului, cu toți cei care țin de sau se ocupă de traficul de obiecte de artă. Suntem în tratate bilaterale cu multe țări pe protecția obiectelor de artă care pot fi traficate. Deci suntem atenți la tot ce se întâmplă și există monitorizare permanentă, nu numai din partea autorităților din terțe țări cu care avem acorduri, ci și din partea Muzeului Național de Istorie a României, care este atentă și participă și se uită la toate licitațiile de artă care au loc în lume. Bine, am notat. Mulțumesc. Statul român nu a renunțat la cumpărarea sculpturii cu mințenia pământului a lui Constantin Brâncuș, după ce în 2016 demersul a eșuat. Guvernul a alocat atunci 5 milioane de euro, iar restul de 6 milioane trebuia colectat prin campania Brâncuș și al meu, lucru care nu s-a realizat. Avocatul proprietarilor operei de artă insistă acum, îl citez, în 2016-2017 s-au organizat niște licitații în străinătate cu opere ale lui Constantin Brâncuș, iar prețul de vânzare al acelor opere a fost un
undeva către 70 de milioane de dolari. Un timp cu mințenia pământului a fost expusă la Muzeul Național de Artă, dar a ajuns înapoi la familie, deoarece statul român nu a mai plătit nici măcar cei 2000 de euro pe lună pentru asigurarea sculpturii. Urmează întrebarea. Avem vreo șansă să cumpărăm cu mințenia pământului? Acum există o diferență mare, uriașă, între ceea ce a evaluat statul român la vremea respectivă, și anume 5 milioane de euro, și ceea ce ar putea fi evaluarea proprietarilor. Pentru dumneavoastră este foarte greu să accepte și să înțeleagă că această lucrare este grevată de o chestiune legală aplicabilă tuturor obiectelor prețioase, importante de artă din România, și anume sunt categorisite tezauri. Nu pot părăsi România. Atâta timp cât nu pot părăsi România și prețul scade corespunzător. Eu mi-aș dori foarte tare să existe un demers comun între Ministerul Culturii și proprietari, astfel încât să se facă o licitație publică. Cred că în orice situație, și în special în ceea ce privește obiectele de artă, o licitație este cea care stabilește prețul corect. Și Ministerul Culturii să-și exercite preemțiunea până la suma pe care o are sau la care a fost evaluată, iar restul să vedem unde se duce acel preț. Și să decidă, printr-un preț de rezervă, proprietarii dacă îl vând sau nu la prețul respectiv. Restul sunt speculații. Un evaluator poate spune orice. Iar dumnealor, văzând piața internațională a lui Brâncuș, să fie frustrați că nu pot obține atâta. Asta este situația acestei sculpturi și îmi doresc foarte tare ca Ministerul Culturii să ajungă la o înțelegere până la vânzare, să o reexpunem în sala Brâncuș. Și eu mă mândresc cu faptul că am redeschis sala Brâncuș la Muzeul Național de Artă a României. Am avut asigurarea plătită cât am fost ministru. Cel care a venit după mine nu a mai reușit să facă acest lucru. Iar acum această operă, care ar trebui să fie văzută de oameni, stă undeva, sper, păzită bine într-un subsol pe undeva. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Ați absolvit Facultatea de Comerț din cadrul ASE și ați urmat un program de master în administrarea afacerilor la Universitatea din Washington. În contextul actual, în care apar multe acuzații de plagiat, dumneavoastră ați declarat așa: îmi place cartea, am făcut liceul și facultatea la timp, mi-am făcut singur lucrarea de licență, am bătut-o singur la mașina de scris, am luat 10, am făcut un MBA, am lucrat în privat, eu nu am trișat. În prezent sunteți doctorand la Universitatea Lucian Blaga din Sibiu, avându-l ca îndrumător pe Constantin Chiriac. Despre tema aleasă pentru lucrarea de doctorat, și anume diplomația culturală în istoria României, ați mărturisit cu mândrie că este un subiect important și mai ales original. Vă citez: am un avantaj, nu prea s-a făcut nimic pe subiectul acesta, deci nu am de unde copia. Vreau să știu dacă doctoratele deținute de predecesorii dumneavoastră la conducerea Ministerului Culturii v-au determinat să le urmați exemplul. Urmează întrebarea roșie. V-ați mai fi înscris la doctorat dacă nu erați Ministrul Culturii? Probabil că nu. Și decizia de a mă înscrie a fost luată în baza experienței foarte mari de diplomație culturală pe care am, cum să spun eu, exercitat-o, efectuat-o în durată pe parcursul acestor două mandate, și mi-am dat seama cât de importantă este diplomația culturală. Aș spune, fără să jignesc pe diplomație de carieră, poate chiar mai importantă decât diplomația tradițională. Am avut relații absolut excepționale cu toți ambasadorii acreditați la București, cu toți ambasadorii noștri din străinătate, pasionați sau interesați să ducă mesaj cultural românesc în străinătate, și mi-am dat seama că dacă deschizi inimile, dacă vorbești de la suflet, la suflet, ce asta face cultura, un diplomat de carieră vine mult mai ușor după aceea să-și atingă obiectivele. Și avem în istorie câte exemple doriți. Cel mai important este Unirea de la 1918, care a fost făcută în mare parte și cu sprijinul vârfurilor culturale ale României din acel timp. Au fost discuții în spațiu public, deocamdată mi-am suspendat lucrurile pentru acest doctorat. Când o să am timp și pace, o să-l reiau. Constantin Chiriac este unul din cei mai buni manageri culturali pe care i-a România, poate cel mai bun, decorat de la Împăratul Japoniei cu Ordinul Soarelui Răsare până în Franța cu Regina de Onoare. Este chiar cel mai bun îndrumător pe care puteam să-l am și sper că nu l-am dezamăgit, că m-am oprit o perioadă. O să o luăm de la capăt. Mulțumesc!
Constantin Chiriac este din 2000 directorul general al Teatrului Național Radu Stanca din Sibiu. Numele lui este legat de Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu, ale cărui baze le-a pus în 1993. Presa a scris că sub mandatul dumneavoastră, festivalul a primit cea mai mare finanțare din ultimii 10 ani, respectiv 4,5 milioane de lei pentru ediția din 2022 și a speculat că acest buget ar fi fost influențat de faptul că îndrumătorul dumneavoastră de doctorat este chiar directorul festivalului, Constantin Chiriac. Dumneavoastră ați negat categoric acest lucru, vă citez. Ministerul acesta i-a dat bani de când hăul. Au fost mai mulți bani pentru că bugetul culturii a fost mai mare. De asemenea, v-ați mărturisit admirația pentru directorul și îndrumătorul Constantin Chiriac și ați exclus posibilitatea înlocuirii acestuia din poziția de coordonator. Vă citesc din nou. Eu nu am găsit unul mai bun decât el. I-am zis lui Constantin că mă va comenta lumea. Iar el mi-a zis, bine domnule, eu mă retrag și ia pe altul. I-am zis, bine, te retragi, dar pe care altul? Urmează întrebarea. Cât plătiți ca să nu pierdeți oamenii de care aveți nevoie? Ca să începem cu partea asta a întrebării, Ministerul Culturii este unul din ministerele cu salarii foarte mici și, din păcate, a pierdut foarte mulți oameni. Pe partea artistică, în schimb, am reușit chiar de la începutul lui 2017 să creștem salariile artiștilor cu vreo 50% și au mai urmat creșteri, deci în zona artistică suntem relativ ok. În zona administrativă, în schimb, trebuie făcut ceva și am convingerea că voi găsi înțelegere în Parlament pentru o corectare a salariilor, mai ales că urmează o nouă lege a salarizării unitare din ianuarie. Legat de Constantin Chiriac, v-am zis și mai devreme, îl admir la nivel absolut, am avut ocazia să-l văd ce poate, cam cât de mult a făcut el pentru cultura română în toată lumea și atunci era alegerea potrivită. Au fost aceste speculații în presă. Ministerul Culturii cred că i-a dat 27-30 de milioane de lei adunate de prin 2010 încoace pentru festival și este o finanțare care se dă în baza unei solicitări, este o comisie care decide și banii se dau pentru festival. Nu i-am dat nici Universității Lucian Blaga, nici lui Constantin Chiriac, s-au dat dus către festival minunat, anul ăsta a făcut 30 de ani într-o ediție de excepție. Am decis să mă opresc tocmai pentru a stopa aceste speculații, dar nu va fi așa. O voi duce la capăt pentru că chiar mi se pare o lucrare care ar putea face oarecare diferență. Poate așteptăm un al treilea mandat de ministrul culturii, domnule Rămășcan. Să vedem. Bine, mulțumesc. Mergem mai departe. Cu o întrebare roșie. Pe 24 octombrie 2020, Marcel Ciolacu era fotografiat într-un restaurant din județul Buzău, alături de alte 10 persoane, încălcând astfel prevederile impuse în pandemie, care, în scenariu verde, permiteau prezența a maximum 6 persoane la o masă, dacă nu erau membri ai aceleiași familii. Deși în fotografie apăreți și dumneavoastră și fostul premier Mihai Tudose, Marcel Ciolacu a susținut că era vorba de un eveniment la care participau doar membrii familiei sale, acesta fiind și motivul pentru care niciunul dintre participanți nu purta mască de protecție. Chiar dacă jurnaliștii au anunțat că au fost sancționați toți cei prezenți la masă, dar și patronul restaurantului, dumneavoastră i-ați contrazis. Vă citez. Lucrurile nu au stat așa cum au fost prezentate. Eram 3 grupuri la 3 mese. 30 secunde, 1 minut am alăturat mesele. Urmează întrebarea roșie. Ați mințit vreodată pentru șeful? Pe 24 octombrie 2020, Marcel Ciolacu era fotografiat într-un restaurant din județul Buzău, alături de alte 10 persoane, încălcând astfel prevederile impuse în pandemie, care, în scenariu verde, permiteau prezența a maximum 6 persoane la o masă, dacă nu erau membri ai aceleiași familii. Deși în fotografie apăreți și dumneavoastră și fostul premier Mihai Tudose, Marcel Ciolacu a susținut că era vorba de un eveniment la care participau doar membrii familiei sale, acesta fiind și motivul pentru care niciunul dintre participanți nu purta mască de protecție. Chiar dacă jurnaliștii au anunțat că au fost sancționați toți cei prezenți la masă, dar și patronul restaurantului, dumneavoastră i-ați contrazis. Vă citez. Lucrurile nu au stat așa cum au fost prezentate. Eram 3 grupuri la 3 mese. 30 secunde, 1 minut am alăturat mesele. Urmează întrebarea roșie. Ați mințit vreodată pentru șeful? Eu știu ce să zic. Minciuna are și ea mai multe feluri de a se, cum să spun, livra.
Și atunci poți să, mai ales în discursul public, poți să ai anumite abordări care să ducă cu gândul că vrei să-l aperi cu orice preț. Nu a fost cazul aici pentru simplul fapt că așa s-a întâmplat. Au fost niște mese adunate care, după o perioadă foarte scurtă de timp, s-au separat. Și era o doamnă care, mă rog, a simțit nevoia să facă acele poze, foarte bine că le-a făcut, ne-am plătit amenziile. A fost o perioadă foarte rea din istoria recentă a României, bine că a trecut. Dar întrebarea a fost foarte simplă și directă. Ați mințit vreodată pentru șeful? Cred că trebuie să spun că nu. Cât de des mint politicienii? Nu știu să spun, pentru că nu am detector la fiecare în parte. Dar există, sigur că da, de foarte multă tentația de a face adevărul mai frumos, de a-ți prezenta niște măsuri într-o lumină mult mai favorabilă, care, repet, poate dus la minimul credibilității să sune minciună. Dar face parte din fișa postului. Mulțumesc. Mergem mai departe. Pe fondul crizei politice din anul 2021, declanșată de ieșirea USR de la guvernare, liberalii au ajuns la un acord cu liderii PSD și UDMR, luând astfel naștere Coaliția Națională pentru România, și s-a semnat un protocol de guvernare care introducea pentru prima dată noțiunea de rotativă. Premierul desemnat a fost liberalul Nicolae Ciucă. După un an și jumătate, funcția de prim-ministru și câteva ministere urmau să treacă de la PNL la PSD. Astfel, în ciuda faptului că PSD a pierdut alegerile parlamentare din 2020, socialdemocrații nu doar că sunt la guvernare deja de un an și jumătate, dar au preluat acum guvernarea în cel mai important moment politic pentru România, întrucât în 2024 vor avea loc pentru prima dată în istorie, în același an, toate tipurile de alegeri posibile, europarlamentare, locale, prezidențiale și parlamentare. Urmează întrebarea. Cine este eminența cenușie din PSD? Nu cred că avem o eminență cenușie în Partidul Social Democrat. Și tot ce se decide la nivelul Partidului Social Democrat chiar se face în colectiv, în birourile politice naționale sau în comitetele politice naționale. Fiecare își aduce contribuția pe zona unde este pregătit și credeți-mă că este... Cred cel mai bun moment al Partidului Social Democrat de când îl știm și îl urmărim. Legat de coaliție, da, așa a fost să fie și, repet, ce am spus și mai devreme, este cea mai bună soluție politică în acest moment pentru România. Îmi doresc să dureze mult timp de acum încolo, iar înțelegerile politice, sigur că sunt întotdeauna supuse negocierii, cum a fost și în cazul acestei rotative. Bine. Mergem mai departe cu o întrebare roșie. Imediat după formarea alianței PNL-PSD-UDMR și instalarea guvernului Nicolae Ciucă, pe 25 noiembrie 2021 ați fost investit pentru a doua oară ministrul culturii, preluând mandatul de la liberalul Bogdan Gheorghiu. Deși au existat numeroase critici la adresa coaliției și a partidelor implicate, dumneavoastră ați apreciat colaborarea dintre PSD, PNL și UDMR ca fiind una fără sincope, considerându-l pe Nicolae Ciucă, vă citez, un prim-ministru extrem de bun, harnic și un om care ține echilibrul guvernării între aceste trei partide, iar lucrurile chiar funcționează. Cum jurnaliștii susțin că Marcel Ciolacu și Nicolae Ciucă se cunosc de mai bine 10 ani, de când fostul premier era comandantul unei divizii din Buzău, iar Marcel Ciolacu era viceprimarul orașului, urmează întrebarea roșie. Faceți lobby la comandă? Nu, fac lobby când cred în ceea ce trebuie lăudat și când aduce beneficii zonei pe care trebuie să o apăr. Din perspectivele multiple pe care le-am avut în cariera mea politică, sigur că am făcut lobby pentru legi în Parlament, pentru buget la Ministerul Culturii, pentru oameni în care am crezut pentru diverse poziții. Lobby, recomandări. Lobby în România încă nu există legiferat și poate la un moment dat îl vom avea. Se spune des că oamenii își trafichează influența. Este... Dacă o faci și ai beneficii de pe urma acestei chestii, există cod penal pentru așa ceva. În rest, sigur că ești
în posturi diverse, în poziții diverse și atunci ați aperi lucrurile pe care le-ai în fișa postului. Nu cred că e trafic de influență dacă mă bat pentru un buget mai mare sau mă bat pentru un om sau mă bat pentru o lege. Cine o face altfel, atunci să plătească. Ok, am notat. Continuăm cu o întrebare roșie. Nicolae Ciucă nu a fost singurul politician lăudat de dumneavoastră. Vă citez. Eu nu iau scame de pe sacul președintelui Marcel Ciolacu, dar meritul său este covârșitor. În același timp, anul trecut, în calitate de ministru al culturii, ați participat la relansarea postului TVR Cultural. În primele ore de emisie a fost difuzat un interviu de 15 minute cu dumneavoastră despre care presa a scris așa. A fost, în fapt, un prilej de expunere a ministrului, o lustruire a imaginii personale și o mostră de servilism. Jurnaliștii au remarcat că pe parcursul interviului ați fost rugat să vă exprimați opiniile în chestiuni care țineau mai mult de managementul postului de televiziune și nu de funcția dumneavoastră de ministru. O lună mai târziu, Postul Public de Radio a difuzat numai puțin de 4 interviuri cu dumneavoastră, în timpul cărora presa a remarcat din nou că au curs laudele. Inclusiv ați fost prezentat ca fiind, citez, un om care a mișcat, mișcă și va mișca România. Vreau să știu câte mesaje de felicitare ați primit de la numirea dumneavoastră în funcție de purtător de cuvânt al PSD. Urmează întrebarea roșie. Mai aveți came pe sacou? Nu. Nici când au fost, nu a trebuit să mi le ia nimeni. Poate că e momentul să lămurim. Presa care s-a manifestat foarte, cum să spun eu, tăios împotriva acelui interviu de la România Cultural a fost reprezentată de un fost și drag coleg mie de pe vremea RNG-ului, care lucra la Capital pe vremea respectivă, este vorba de Petre Barbu, colaborator la Libertatea acum, și care așa a văzut el acel interviu. Îi spun lui Pierre și acum că l-apreciez foarte mult, este un dramaturg de succes, nu este așa, Pierre, pentru că este și analist media la Forbes, Petre Barbu. Nu poți să te duci la o emisiune și să ai pretenția să ia scamele, care era de relansarea unui post, deci tindea spre 0-0 rating. Aia a fost o discuție despre cultură și mă bucur de fiecare dată când am fost invitat să vorbesc despre cultură. S-a făcut apel și la experiența mea de manager de media și atunci am dat niște idei cum s-ar putea să se ducă un canal precum România Cultural către cât mai multă lume, inclusiv către tineri. Iar în ceea ce privește Radio România, acolo este o doamnă excepțională, este doamna Ruxandra Săraru, care face o emisiune care se cheamă Oameni care mișcă România. Și pentru că m-a chemat acolo, m-a considerat unul din cei care o mișcă. Dar dincolo de această chestiune, mă bucur că de bine sau de rău, cineva cândva a avut intenția să vorbească despre cultură. Și asta a fost cel mai important. Mulțumesc! Sunteți unul dintre cei mai activi senatori și miniștri ai României, cu aproape 40 de propuneri legislative din 2020 și până astăzi, dintre care 18 au devenit legi promulgate de președintele României și publicate în Monitorul Oficial. Ați semnat și 2 moțiuni de cenzură și ați luat cuvântul în 12 ședințe comune ale Parlamentului. Dacă în 2022 presa va compara cu ministrul digitalizării Sebastian Burduja, campion atunci la apariții în presă, după primele luni ale acestui an s-a scris, citez, Romașcanul este un fel de Djokovic al guvernului. I-a bătut pe toți miniștrii la numărul de interviuri. Urmează întrebarea. Vă place să fiți în centrul atenției? Nu mai e de mult o miză, pentru că, repet, am fost și din poziția de purtător de cuvânt și din cea de lider al senatorilor Partidului Social Democrat și din cea de ministru. Am fost expus foarte mult public. Pe mine m-a interesat să se vorbească foarte mult de cultură și, în consecință, în agenda mea de ministru a fost permanent în, cum să spun eu, ca importanță maximă, prezența la toate evenimentele culturale. Și am avut șansa să văd o grămadă de vernisaje, lansări de expoziții, piese de teatru, premiere, spectacole de opere și așa mai departe, care prin prezența mea, nu a mea, ci a ministrului culturii, au căpătat o oarecare greutate, iar media a fost acolo și a promovat acest lucru. Iar asta înseamnă că mi-am atins acel scop. Nu am făcut-o pentru mine, repet, sunt deja, probabil că lumea e destul de sătulă de fața mea pe televizor, dar faptul că am reușit să trag presă după mine din poziția de ministru al culturii a fost efectiv un foarte mare succes pentru cultura românească.
Mulțumesc. Am notat. Continuăm. Aveți doi copii, o fată și un băiat. V-ar plăcea ca fiul dumneavoastră, după examenul de capacitate, să-și continue studiile la Viena, pentru că dumneavoastră iubiți acel oraș, iar Petru vorbește foarte bine limba germană. Nașterea fiicei dumneavoastră ați anunțat-o în felul următor pe Facebook pe 1 martie 2019. Astăzi am primit cel mai frumos mărțișor. După câteva zile ați publicat o imagine emoționantă cu ambii copii cu mesajul mână de frate, picioruși de surioară. Într-una dintre rarele declarații în care ați vorbit despre copiii dumneavoastră, ați spus așa: pe băiat îmi doresc să-l țin concentrat pe ceea ce are de făcut. Cu fetița, fiind mai mică, nu fac altceva decât să mă bucur să o văd crescând. În rest, să fim sănătoși și lucrurile se vor așeza. Urmează întrebarea. Este mai greu să fii tată de fată decât de băiat? Este greu și frumos să fii părinte de copii, asta este evident. Petru nu va merge la Viena, sunt foarte fericit și sunt mândru de tine, Petru. A luat capacitatea cu 9,65 și astăzi am avut bucuria să-l înscriu la Liceul Caragiale la Matematică Informatică. Este un tip care știe foarte bine ce are de făcut, este din această generație care primește foarte greu sfaturi, dar sigur că învață din învecinare și sunt foarte bucuros să-l văd cum înțelege și joaca și sportul și învățătura și tot ce e important pentru el și vârsta lui de acum. Pentru Anastasia lucrurile sunt altfel. Gingășia din viața mea este... Petru nu mai poate sta la pupat și îmbrățișat. Totul merge către fetiță. Acum am avut bucuria să merg câteva zile doar eu cu ea la mare, pentru că soția a avut programul foarte încărcat și atunci am trăit toată bucuria posibilă pentru un tată. Absolut minunat. Și ce să spun, e... efectiv le percep ca daruri de la Dumnezeu. Mulțumesc. Înlocuirea rubricii sex cu cea de gen în noua carte de identitate electronică, o propunere lansată în cadrul unui proiect pilot în august 2021 la Cluj, a dat naștere la numeroase controverse. Referitor la aceste modificări, părerea dumneavoastră a fost următoarea. Pe partea de gen și sex, eu sunt mai tradiționalist, adică aș fi vrut și eu să fie sexul trecut acolo. Sexul ți-l dă Dumnezeu, genul ți-l alegi. Un alt proiect care a încins spiritele în România a fost introducerea educației sexuale în școli. Despre manualele la această materie, dumneavoastră ați declarat că ele conțin aberații care nu au ce căuta la copii. Legea prevede că la noua materie, intitulată Educație pentru Sănătate, vor participa doar elevii de clasa a 8-a sau mai mari și care au acordul scris al părinților. Vreau să știu dacă v-ați da acordul ca băiatul dumneavoastră, care are 15 ani, să participe la aceste ore de educație pentru sănătate. Urmează întrebarea. Ce l-ați învățat despre fete pe fiul dumneavoastră? Am avut câteva discuții. Sigur că sunt, e tipul de conversație pe care o porți destul de greu, dar... De ce? Pentru că există jenă, există, cum să spun eu, tentația de a se retrage dintr-o asemenea discuție. L-am rugat și am spus că cel mai important lucru într-o relație cu o domnișoară este respectul, este, cum să spun, sinceritatea și, indiferent de sentimentele pe care le va trăi, de fericire sau de tristețe după aia, să meargă înainte pentru că are o viață de trăit. Legat de ce se întâmplă la școală, este evident că aș fi de acord cu participarea lui, cu condiția să văd programa și manualul respectiv. Pentru că sunt lucruri care tulbură foarte mult și dacă nu sunt făcute cu grijă, pot să facă mai mult rău decât bine. Nu pot să fiu de acord cu modul cum funcționează aceste lucruri în alte țări. Nu știu dacă sunt neapărat mai de avangardă în domeniu sau mai moderne. Lucrurile sunt lăsate de la Dumnezeu într-un anume fel și ele ar trebui să rămână așa. Nu contest alegerea fiecăruia în ceea ce privește genul, modul în care se manifestă în intimitate, dar normalitatea este aceea care totuși ne-a dus pe noi pe lume. Pe dumneavoastră cine v-a învățat despre fete? Un pic tata și mult din experiența proprie. Bine, mulțumesc.
Pentru o persoană care a deținut funcții atât de importante în sectorul privat, declarația noastră de avere este destul de modestă. În 2022 dețineați în coproprietate cu soția un teren intravilan de 500 metri pătrați în Mogoșoaia, pe care se afla o casă de locuit. Ați mai declarat două mașini cu an de fabricație 2017 și 2020, dar și ceasuri și bijuterii în valoare de 15.000 de euro. În conturi aveați aproximativ 17.000 de euro. În 2021 ați împărtășit presei îngrijorările dumneavoastră financiare. Citez. Bugetul îl ține soția, dar se duc niște mii de lei pe lună cu întreținerea copiilor, undeva la 5.000-6.000 de lei, cred, pentru că băiatul merge la școală privată. Ați fost de două ori ministrul culturii și sunteți unul dintre cei mai importanți lideri social-democrați. Cu toate acestea, până acum, cel puțin, fiul dumneavoastră nu a urmat cursurile unei școli de stat. Urmează întrebarea. Câtă încredere aveți în învățământul de stat? Am încrederea pe care o degajă sistemul de învățământ de stat și, din păcate, din cauza unor politici, probabil nu tocmai corecte în perioada post-decembristă, există un foarte mare dezechilibru la nivelul învățământului românesc. Există școli foarte bune, cum există școli foarte slabe. Există școli care înțeleg să-și apropie elevii și să-i motiveze și să-i ducă înainte și există școli care tratează cu indiferență. Sunt neapărat școli profesori. De asta cred că în ceea ce urmează în zona de educație ar trebui să primeze foarte mult și factorul calitate, iar salariile și banii pe care iau profesorii să aibă și o componentă variabilă care să țină de calitatea actului educațional, de rezultatele copilului și așa mai departe. Eu am avut încredere în învățământul de stat pentru că aș fi găsit soluții bune pentru copiii mei. Petru a început să învețe germana de la 3 ani și n-am avut opțiuni decât în zona privată să merg cu o școală germană. Dar iată că la liceu el a decis, l-am susținut să meargă în sistemul de stat și a reușit cu brio. Nu există în acest moment un calificativ fundamental negativ pentru învățământul de stat, dar este evident că avem foarte multe lucruri de făcut și primul lucru care cred că trebuie făcut este redarea încrederii și respectului profesorilor. V-ar plăcea să fiți ministrul învățământului? Dacă e o sarcină, mi-o asum cu demnitate și toată energia posibilă. Nu sunt din această lume și nu cred, spre deosebire de Ministerul Culturii, unde sunt lucruri de management și care pot fi gestionate, Ministerul Învățământului cred că are nevoie de un ministru care să vină din sistem și care să cunoască până în profunzime ceea ce se întâmplă acolo. Mulțumesc! Vă citez. Nu sunt pentru manele și nu pentru muzica în sine, ci pentru ceea ce reprezintă ea și cam cu cine te învecinezi când asculți manele. Dar orice se întâmplă artistic, chiar și pseudo-artistic, nu poate fi interzis. Am depășit acel fenomen. Sunteți îngrijorat din cauza faptului că mulți dintre copiii de astăzi nu au modele sănătoase și spuneți că ar trebui găsite soluții pentru ca ei să nu se mai identifice cu mesajele transmise de manele. Ați discutat și cu Ministrul Educației această chestiune, vă citez. Am rugat-o pe doamna Ligia Deca foarte mult să considere, în momentul în care face programele, obligativitatea mergerii la teatru, la operă, la muzeu. De asemenea, la prestigiosul Festival Internațional George Enescu s-a introdus de anul acesta o secțiune dedicată copiilor. Urmează întrebarea. Ce șansă are muzica clasică în fața manelelor? Are o șansă importantă, sigur că iarăși mergem în zona de cultură pop, iar manelele au o penetrare mult mai mare decât poate avea muzica clasică, dar cu răbdare și educație și cu familie și cu școală și ideea de a duce copiii obligatoriu prin programă la muzee, concerte și așa mai departe și apoi să facă câte un eseu după ce au văzut acolo, este, cred, una bună. A fost primită cu deschidere de către Ministerul Educației. Singura chestiune pe care o avem de rezolvat este un buget care să asigure accesul către asemenea tip de program și pentru elevii din zonele care nu au instituții culturale în apropiere, ca să fie egal pentru toată lumea programul. Îi mulțumesc lui Cristian Măcelaru pentru ideea de a dedica
parte din Festivalul UNESCO Copiilor. Există instituții pentru copii, foarte multe, opera comică pentru copii, există o grămadă de posibilități. Singurul lucru este să le garantăm accesul, iar părinții să vrea să-i ducă acolo. Opera nu este, și spuneam și mai devreme, opera, pictura nu sunt pentru elite. Ele au fost făcute să bucure suflete și atunci trebuie să înțelegem acest lucru, să nu ne punem singuri frâne, să spunem, doamne, nu e pentru mine ce să caut eu acolo. Nu, ai ce să cauți acolo, pentru că pentru tine au fost făcute. Și să încercăm să deschidem sufletele și către această zonă. Manelele, am spus-o foarte clar, muzical pot fi un gen extrem de interesant, balcanic, cu ritm și așa mai departe. Textele mă învecinează cu cineva cu care nu vreau să fiu vecin. Dușmani, supărări și așa mai departe nu au ce să caute nici în discursul public, fie el și al manelelor, nici în educația copiilor. Am notat, mulțumesc. Continuă. Vă citesc. Trăim, din păcate, un timp în care limba română tinde în a-și pierde strălucirea, vocabularul vorbit se micșorează, cuvinte ce opătează își fac loc în vorbirea curentă. Ați învățat de la mama dumneavoastră, care a fost profesoară, respectul pentru limba română, iar de la epigramistul Păstorel Teodoreanu, al cărui mare admirator sunteți, cum să vă exprimați într-un mod mai degrabă creativ și original, care a atras atenția, dar și criticile presei. Aș vrea să-mi spuneți dacă vă simțiți uneori neînțeles. Urmează întrebarea. Mai este limba noastră o comoară? Da. Pentru cine o vorbește și pentru cine o ascultă vorbită frumos, este o comoară. Și pentru mine este un deliciu, e o minune când merg cu mașina să ascult audiobook-uri citite de Andrei Pleșu, de exemplu. Materiale scrise de el și citite în audiobook sau am ascultat Craii de curte veche spuse de el. E absolut minunat și te îmbogățește fără să știi. Iarăși, tot internetul, TikTok-ul și așa mai departe au sărăcit limba până la nivelul de LOL, BRB și chestii de genul ăsta. Ține de educație, ține de familie, ține de media. De ce nu? Ține de foarte multe lucruri ca limba să devină iarăși ceea ce ne dorim și poate că la un moment dat era visul lui domnului Puteanu, Dumnezeu să-l odihnească, de a avea o lege a limbii române, cum există în Franța o lege de protejare a limbii franceze. Poate că este un demers pe care ar trebui să-l facem. Am notat. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Sunteți căsătorit cu Gabriela Otilia Romașcanu, iar jurnaliștii au subliniat că soția dumneavoastră a început să ocupe diverse funcții publice după ce ați intrat în politică. Citesc din presă. Prima oară, Gabriela Otilia Romașcanu a fost angajată la secretariatul deputatului Marcel Ciolacu. Apoi, în numai 2 ani, a devenit consilier principal la Ministerul Apărării, consilier superior la secretariatul general al Guvernului, membră a Consiliului de Administrație a Teletrans și membră în Consiliul de Administrație al Companiei Naționale Administrare a porturilor Dunării Maritime. Acum, soția dumneavoastră este șefa de cabinet a premierului României Marcel Ciolacu, iar dumneavoastră sunteți purtătorul de cuvânt al președintelui PSD Marcel Ciolacu. Urmează întrebarea roșie. Îi face familia Romașcanu marcaj strâns lui Marcel Ciolacu? Marcel Ciolacu și alege colaboratorii. Nu se propune nimeni în postura respectivă. Ca să vă spun cinstit, într-un fel, Gabriela Romașcanu este pila mea, pentru că ea lucrează cu Marcel Ciolacu din 2015. Eu am intrat în decembrie 2016 în Parlament. Toate pozițiile alea au fost poziții consecutive. Cât ea a lucrat la cabinetul vicepremierului Marcel Ciolacu, a fost lângă Marcel Ciolacu ca vicepremier, după care a fost lângă Marcel Ciolacu în perioada cât a fost ministru interimar al apărării și așa mai departe. N-au fost una peste alta și așa mai departe. Este o persoană extrem de bine pregătită, este absolventă de două facultăți, a făcut institut diplomatic, este o persoană pe care nu cred că Marcel Ciolacu o punea în postura de șef de cabinet, o postură extrem de importantă în guvern, fără să creadă în calitățile ei și fără să le și fi dovedit în timp. Deci există, sigur, și eu dacă am o poziție de conducere sau o poziție în care să-mi aleg colaboratorii, aș face-o aducând oameni pe care îi cunosc. Bine, mulțumesc. Continuăm. Jurnaliștii au scris că nu i-ați fi rămas dator lui Marcel Ciolacu pentru sprijinul acordat soției dumneavoastră.
Astfel, au apărut în presă zvonuri că i-ați fi protejat rudele. De exemplu, Andreea Ciolacu, nepoata lui Marcel Ciolacu, a lucrat la Ministerul Culturii în perioada primului noastră mandat, iar ulterior a fost angajat în funcție de consilier a președintelui Institutului Cultural Român. Urmează întrebarea. De câte ori o mână spală pe alta? Nu știu cum să mă raportez la această întrebare, astfel încât să nu fiu nedrept cu o persoană, cum e cazul Andreei Ciolacu, absolventă de studii de artă, care a lucrat consilieră la un secretar de stat în Ministerul Culturii, apoi la Institutul Cultural Român pe o poziție în linie cu studiile sale. Nu există niciun fel de, cum să spun eu, acțiune și reacțiune în ceea ce privește pozițiile ocupate. Nu există și n-are de ce să existe vreo bănuială că cineva sprijină în contrapartidă cu alt sprijin în acest context și la acest nivel. Andreea este, repet, un copil extrem de talentat, și-a făcut treaba cu foarte multă dedicație, iar a pune lucrurile într-o asemenea perspectivă poate la un moment dat să lucreze împotriva destinului unui om. Dom'le, eu nu pot fi nimic pentru că la un moment dat pe buletinul meu scrie un nume care e vremelnic într-o poziție. Nu, și n-ar trebui să funcționeze așa și sunt democrații unde nu funcționează așa. Pe dumneavoastră v-a dezavantajat faptul că soția v-a pus pilă la Marcel Ciolacu? Nu, asta a fost o glumă, sigur. Ne știm de foarte multă vreme, cum v-am spus, este o relație notorie, iar faptul că soția mea a reușit să ocupe această poziție este un act de mândrie, să fii în fața primului ministru. În rest, fiecare își face treaba, din păcate, multă activitate și puțin timp pentru copii. Iar la sfârșit vom vedea dacă ne-am făcut treaba cum trebuie sau nu. Bine, am notat. Mulțumesc. Continuăm. Mergem cu o întrebare roșie. Am vorbit că vă cunoașteți de mult cu premierul și președintele PSD și că în toți acești ani ați fost buni prieteni. Presa a speculat că acesta ar fi fost și motivul pentru care ați intrat în politică pe listele din Buzău, unde ați avut un loc eligibil pentru Senat. S-a mai scris și că Marcel Ciolacu v-a botezat unul dintre copii, în timp ce în alte articole informația este ușor diferită. Citesc din presă, Lucian Romașcanu s-a remarcat mai întâi prin marele merit de a fi nașul de botez al lui Filip Ciolacu, fiul lui Marcel Ciolacu. Vreau să-mi spuneți dacă sunteți într-adevăr rudă prin alianță cu președintele PSD și cine pe cine a botezat. Urmează întrebarea roșie. Cât ajută cumetriile în politică? În primul rând, nu o să comentez despre relațiile mele personale, intime cu Marcel Ciolacu. Este, repet, notorie relația de prietenie, iar dacă ar fi fost ceva greșit în activitatea mea politică, sunt convins că ar fi fost primul care mi-ar fi atras atenția sau cum a fost cazul cu incidentul din timpul mandatului de purtător de cuvânt, chiar a decis să întrerupă în colaborare. Cumetriile, habar n-am, din păcate se poartă la diverse nivele, în diverse zone. Nu știu dacă e un lucru bun sau rău, dacă duce într-o zonă penală, sigur că e un lucru rău și astea trebuie pedepsite și există instituții pentru așa ceva. În rest, relația, repet, cred că e a patra întrebare care face referire la această relație a mea cu Marcel Ciolacu, că este una de prietenie. Îi mulțumesc încă o dată pentru toată încrederea care mi-a acordat-o și vă spun ceea ce v-am mai spus. Cred că este persoana cea mai potrivită în acest moment și pentru poziția de președinte al Partidului Social Democrat, pentru toate reformele din partid și pentru poziția de prim-ministru. Mulțumesc. Continuăm. Pe 10 mai 2020, Marcel Ciolacu a fost cât pe ce să leșine în cadrul unei conferințe de presă. Dumneavoastră ați sugerat că starea de rău i-a fost cauzată de, vă citez, atacuri nedemne, precum cel al președintelui Iohannis, legat de trădare, care au avut un impact emoțional. Între timp, președintele Iohannis l-a desemnat prim-ministru. Vreau să știu cine a lucrat la îmbunătățirea relației dintre președinte și premier. Sunteți purtătorul de cuvânt al președintelui PSD, Marcel Ciolacu. Urmează întrebarea. Îi mai dă emoții președintele Iohannis lui Marcel Ciolacu? O rectificare. Sunt purtător de cuvânt al Partidului Social Democrat, nu al președintelui Marcel Ciolacu. În al doilea rând, ăla a fost un eveniment extrem de rău, putea fi tragic.
și am constatat cu neplăcere atacuri politice vis-a-vis de situația temporară de sănătate a domnului Ciolacu din acel moment. Iar, într-adevăr, o poziție de o asemenea încărcătură poate la un moment dat să creeze și stări nu tocmai bune. Cine a lucrat? Eu sunt convins că s-a văzut necesitatea profesionalismului și științei de a guverna Partidul Social Democrat, lucru care a devenit de neevitat la un moment dat. Iar acum că tot menționați de faptul că Partidul Social Democrat este la guvernare cu prim-ministru, de-abia acum s-a făcut dreptate, pentru că este confirmarea târzie a faptului că Partidul Social Democrat a câștigat alegerile. Nu le-a câștigat. Le-a câștigat cu 35%. Puțin. Președintele Iohannis îi mai dă emoții premierului Marcel Nu Ciolacu. Cred. Din moment ce l-a nominalizat ca premier, există o relație instituțională care sper și cred și văd că funcționează. Lucrurile trebuie să fie în această matcă pentru lucrurile importante pe care le avem de rezolvat în acest an. Nu am văzut emoții în acest moment la Marcel Ciolacu. Bine. Mergem mai departe. Presa notează că peste tot în țară avem imobile de patrimoniu care se degradează pe zi ce trece, în timp ce politicienii își pasează responsabilitatea. Chiar dumneavoastră ați spus că la nivel național avem 15.000 de monumente istorice, dintre care 10.000 stau să cadă, și ați intrat în conflict cu primarul sectorului 1, Clotilde Armand, pe această temă. Edilul v-a acuzat că lăsați intenționat în ruină Casa Miclescu de pe Bulevardul Kiselev din București, care apare în filmul Felix și Otilia, pentru că ați susține anumite interese imobiliare în zonă. Ați negat acuzațiile și ați declarat că Primăria Generală este în măsură să efectueze expropierea respectivului imobil. Mai mult, l-ați acuzat pe primarul general, Nicușor Dan, că nu vrea să investească în restaurarea clădirilor istorice, motivând că ar fi bani pierduți. Vă citez. Trebuie să înțeleagă că parte importantă din veniturile pe care le aduce la buget economia Bucureștiului se datorează și turismului cultural. Urmează întrebarea. Cine poate salva clădirile de patrimoniu? Fiecare proprietar trebuie să aibă această obligație, iar statul trebuie să găsească soluțiile prin care să poată finanța sau să garanteze împrumuturi pentru asemenea clădiri de patrimoniu, sau, în măsura în care nu este posibilă renovarea de către proprietarii privați, să poată să se exercite dreptul de expropriere în interesul statului. Legat de Clotilde, nu mi-o aduceți în memorie, pentru că ea nu știa ce vorbește atunci. Avizul de care era nevoie pentru Casa Miclescu era de mult dat către Primăria Capitale. Ea n-avea niciun fel de competență de acea zonă. S-a trezit într-o dimineață și nu știa de cine să ia și m-a găsit pe mine. Domnul Nicușor Dan a avut o altă mare problemă în toată lupta lui acerbă de a salva patrimoniul cultural sau patrimoniul construit, ajungând să, cum să spun, să distrugă prin protecție. A fost atât de dură legislația și modul cum s-a raportat și ONG-ul Nicușor Dan și primarul Nicușor Dan la clădirile de patrimoniu, încât nimeni n-a mai investit în clădirile de patrimoniu, pentru că era aproape imposibil să bați un cui acolo fără să te ia poliție. Avem comisii la nivelul ministerului. Viziunea pe care am lăsat-o, sper, este aceea de protecție sau dezvoltare și protejare. Un exemplu este Teatrul Grivița 53, care era cât paci să nu ia aviz de la Nicușor Dan pentru că se distruge monumentul istoric, deși acolo se păstrează ce e de păstrat și merge mai departe să face un teatru superb. Primăriile, proprietarii, ministerele trebuie să aloce bani pentru acest patrimoniu construit al României. Din păcate, totul se desfășoară în cheie electorală și doar în atacuri politice. De aceea mă întreb. Asta se vede. Noi avem la Institutul Național al Patrimoniului, când am preluat eu ministerul în noiembrie 2021, se cheltuiesc 3 milioane de lei. Anul ăsta avem 20 de milioane de lei cash de cheltuit, credite bugetare, și 50 de milioane credite de angajament pentru contractare pentru anul care vine. Am deschis discuțiile la Comisia Europeană și sper ca doamna Turcan să le continue pentru stabilirea sau înființarea unui fond cultural european destinat patrimoniului construit, care să vină cu miliarde, nu cu banii puțini de acum. Îmbrățișată de toți ministrii culturii această inițiativă, rămâne să facem scrisoarea să ajungă la Comisia Europeană pentru a deveni lege. Avem discuții, aveam discuții cu toate ambasadele reprezentante ale unor state cu mari investiții în România, să facem funduri culturale mutuale
pentru a investi în patrimoniu. Am discutat cu Loteria Română pentru a avea extrageri destinate patrimoniului. Până la predarea mandatului de către mine au fost pornite toate aceste eventuale posibilități de a aduce bani pentru a salva patrimoniul. Sper, repet, ca următorul ministru să le ducă la capăt. Mulțumesc! Ați fost desemnat de două ori ministru al culturii, iar înainte de rotativa guvernamentală, spuneați așa, cel mai mare rău al ministerelor României postdecembriste, nu numai al culturii, a fost lipsa de continuitate. La transporturi, probabil că Sorin Grindeanu este al 30-lea acum. E foarte greu să duci ceva până la capăt, fragmentând, pentru că vine altcineva, are alte priorități, poate că nu gândește la fel. Dumneavoastră sperați atunci să rămâneți în funcție, dar știați că este o decizie strict politică pe care nu o puteți influența. Urmează întrebarea. Ce regretați că ați lăsat neterminat? Toate cele menționate de până acum. În principal partea de finanțare. Există... Sigur, sunt lucruri care trebuie să meargă înainte, cum este Festivalul Enescu și Festivalul Național de Teatru și așa mai departe, dar chestiunile care țin de finanțare și în principal Fondul Cultural European este lucrul pe care, cum să spun eu, pe care mi-l doresc să se ducă înainte foarte repede. Și mai este și schema de cash rebate pentru industria cinematografică. Cât am mai stat eu în mandat, am vrut să facem o ordonanță de urgență ca să trecem această schemă de la Ministerul Antreprenoriatului și Turismului la Ministerul Culturii. Mai sunt niște pași legislativi de făcut, astfel încât din septembrie să plătim filme care s-au înscris la schemă și care au rămas fără bani în anii 2019-2020. Dar, repet, sunt la dispoziția doamnei ministru Turcan cu orice informație pentru a duce înainte aceste proiecte. V-a contactat? Deocamdată nu, am fost și eu în concediu, a fost și dumneavoastră, dar sper din suflet să existe acest contact. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Presa a scris că în momentul în care a devenit lider de partid la nivel național, Marcel Ciolacu v-a lăsat dumneavoastră președinția Organizației Județene PSD Buzău. Ați fost ales cu unanimitate de voturi de toți cei 370 de delegați prezenți la conferința din acel an, fiind și singurul candidat pentru această funcție. Vă citesc. Este un vot pentru mine, dar este un vot pentru întreaga echipă care și-a propus ca în 2024 să câștige toate cele patru rânduri de alegeri. Ne propunem pentru prima dată după foarte mulți ani, să dăm un președinte social-democrat. Am înțeles ce vă doriți pentru partid. Mi-ați spus că sunteți purtătorul de cuvânt al partidului și nu al președintelui PSD, Marcel Ciolacu. Dar eu am să vă adresez o întrebare personală. Urmează întrebarea roșie. Care este marea dumneavoastră ambiție politică? O să vă dezamăgesc spunându-vă că nu am ambiții politice. Mă raportez și probabil că undeva joacă un rol și cei 27 de ani de muncă în privat. Mă raportez cu foarte mare seriozitate și, cum să spun, efort la toate sarcinile politice pe care le-am primit, necerând nimic. Este, cred, nevoie și de asemenea tipuri de oameni. Dacă voi merita și alte, cum să spun eu, provocări, sunt gata pentru ele, dar eu personal, și dacă e să gândim traseul meu politic de până acum, am avut, cred, suficiente date de Partidul Social Democrat cât să consider că mi-am făcut în mare parte cariera politică la vârf cu succes. Nu am, repet, nu am ambiții politice mai mari decât pozițiile pe care le ocup acum. Și nici dorințe politice? Ba da, dorințe politice am, acelea de a câștiga cu Partidul Social Democrat la Buzău toate alegerile, să avem un președinte social democrat, să avem o guvernare de succes, să particip în Parlament la această guvernare de succes. Astea sunt dorințe normale pentru cineva care a primit, repet, foarte mult de la Partidul Social Democrat. Bine, am notat. Continuăm. Ați fost cap de afiș în ceea ce presa a numit dosarul portbagajul. În februarie 2021 ați fost oprit în trafic de un echipaj de la Poliția Rutieră care v-a cerut să deschideți portbagajul pentru control. Dumneavoastră ați refuzat. Ați invocat statutul de senator care permite perchiziționarea numai cu avizul Parlamentului,
Și mai mult, ați considerat că este o încălcare a dreptului la viața privată. Ați contestat în instanță amenda de 1200 de lei pe care v-au dat-o polițiștii, iar în 2022 ați câștigat procesul. Vă citez. Mulți români contestă în instanță diversele decizii ale organelor de control. Eu am fost unul dintre ei. Nu eram ministru pe vremea aceea, eram doar senator. Într-adevăr, se poate solicita controlul bagajelor, cu condiția să existe un filtru sau o suspiciune rezonabilă că s-a întâmplat ceva. La mine, în procesul verbal, nu a fost decât refuzul și, până la urmă, a fost o sentință corectă. Urmează întrebarea. Ce țineți la portbagaj? Ați fost cap de afiș în ceea ce presa a numit dosarul portbagajul. În februarie 2021 ați fost oprit în trafic de un echipaj de la poliția rutieră care v-a cerut să deschideți portbagajul pentru control. Dumneavoastră ați refuzat. Ați invocat statutul de senator care permite perchiziționarea numai cu avizul Parlamentului și, mai mult, ați considerat că este o încălcare a dreptului la viața privată. Ați contestat în instanță amenda de 1200 de lei pe care v-au dat-o polițiștii, iar în 2022 ați câștigat procesul. Vă citez. Mulți români contestă în instanță diversele decizii ale organelor de control. Eu am fost unul dintre ei. Nu eram ministru pe vremea aceea, eram doar senator. Într-adevăr, se poate solicita controlul bagajelor, cu condiția să existe un filtru sau o suspiciune rezonabilă că s-a întâmplat ceva. La mine, în procesul verbal, nu a fost decât refuzul și, până la urmă, a fost o sentință corectă. Urmează întrebarea. Ce țineți la portbagaj? Roata de rezervă sau diverse bagaje. Nu a fost nimic altceva decât o chestiune de principiu acolo. Agentul de poliție nu mi-a dat niciun fel de explicație pentru ce vrea să deschidă portbagajul. Am crezut că sunt protejat de această chestiune. S-a dovedit până la urmă că am avut dreptate. Pentru că dacă... Și e bine să știe toată lumea acest lucru. Până și pe vremea lui Ceaușescu, ca să se uite în portbagaj, polițistul venea și cerea să-i arăți roata de rezervă sau triunghiul reflectorizant. Acum e voie să controleze bagajele și pasagerii cu condiția să existe o suspiciune de infracțiune, să existe un flagrant, să existe un filtru sau ceva. Mie în procesul verbal nu mi s-a scris nimic de așa ceva, deci era evident că undeva s-a petrecut un abuz. Am atacat în instanță, am câștigat, am dat un semnal, poate și legea respectivă trebuie revizitată pentru a face mult mai clar ceea ce se poate și ceea ce nu se poate face de către agentul de circulație. Sunt un tip extrem de politicos cu poliția, n-am avut niciun conflict niciodată, ce mi se cere, aia fac. Dar când cred că am dreptate, îmi permit să folosesc toate mijloacele pe care le folosește orice cetățean. Și instanța este unul dintre ele. Mulțumesc. Și mergem cu ultima întrebare. Ați fost destul de zgârcit cu informațiile privind preferințele dumneavoastră personale. Ați spus că îi admirați pe actorii Charlie Chaplin și pe George Constantin, iar ziariștii care au lucrat cu dumneavoastră și amintesc că vă plac papanașii și uleiul de măsline. Recitați des din Păstorel Teodoreanu, iar unul dintre autorii dumneavoastră preferați este Frederic Becbeder, cel care a scris Dragostea durează 3 ani și căruia ați spus că i-a citit toate cărțile apărute în limba română. Vreau să știu câți ani ține dragostea pentru Lucian Romașcanu. Urmează întrebarea. Care este plăcerea dumneavoastră vinovată? Am plăceri care pot fi comunicate public, n-am nimic vinovat. Sigur, îmi place să mă văd cu prieteni, îmi place să citesc, îmi place să stau și să mă joc copiii și mi-ar plăcea să am mult mai mult timp pentru asta. Și îmi doresc ca dragostea pe care o împărtășesc acum cu soția și cu familia mea să dureze toată viața. Ea nu este, sigur că dacă cităm pe Becbeder și cu dragostea care durează 3 ani, da, tulburarea aia chimică, îndrăgosteala aia durează cam 3-4 ani, dar depinde ce pui în loc după aia și asta e foarte important și mi-aș dori foarte tare și mă rog pentru acest lucru să fiu alături de familia mea și să putem merge bine înainte până la sfârșit. Mulțumesc! Acestea au fost întrebările, domnule Romașcanu. 40. Mulțumesc frumos pentru că ați răspuns tuturor întrebărilor pe care vi le-am adresat. Cei care ne urmăresc acum văd pe micile ecrane un tabel. Ați răspuns tuturor întrebărilor și ne-au mai rămas la dispoziție 17 minute. Bineînțeles că nu le vom
consuma în integralitate, însă, dacă sunt chestiuni pe care dumneavoastră ați fi vrut să vă întreb și eu nu am făcut-o, dacă sunt detalii din biografia dumneavoastră ce nouă ne-au scăpat sau dacă sunt lucruri pur și simplu pe care doriți să le comunicați, acum este momentul și după aceea va urma evaluarea mea. Da, în primul rând aș vrea să reiau mulțumirile pentru onoranta invitație. Este una din emisiunile care își atinge obiectivul de a scoate ce este înăuntru unui politician și a da acel lucru către public, și asta este extrem de important, pentru că până la urmă oamenii care te votează, pentru că altfel nu poți fi ceea ce ești în politică decât în urma unui vot, trebuie să știe. Sunt multe probabil pe care le-am spus, probabil că sunt multe care au rămas de spus. Tot ce pot să vă asigur este că sunt un politician mai de nouă generație, așa cum ați spus. Încerc să-mi fac treaba cu onestitate, iar toate neîmplinirile sau împlinirile sau succesele sau lucrurile mai bune sau mai puțin bune pe care le-am făcut pe parcursul carierei mele, le știu cei cu care am lucrat. Și mi-ar plăcea ca evaluarea să se facă întrebându-i pe ei. Dorința noastră aici la 40 de întrebări, mai ales atunci când avem onoarea să avem în fața noastră politicieni, adică oameni care ne conduc destinele, este să încercăm să-i descoperim așa cum sunt ei ca oameni, prin ceea ce au făcut și prin ceea ce ni se arată în spațiu public la nivel de informații. Despre dumneavoastră știm foarte puțin apropo de viața personală și urmează evaluarea mea. Totuși am reușit să identific așa câteva trăsături fundamentale în ceea ce vă privește, apropo de familie, că așa ați încheiat. Da, m-ați convins de foarte multă sinceritate, dăruire, implicare atunci când vine vorba de familie și în special de cei doi copii. Vă cunosc de mult timp, domnule Romașcanu, ca politician, și ați spus că sunteți un politician de generație nouă și da, susțin această chestiune pentru că v-am cunoscut altfel și îmi place foarte mult să văd oameni deștepți care au curajul să recunoască când au greșit, care au curajul să încerce cumva să se schimbe, care nu se mai enervează atunci când le sunt aduse în față elemente ce țin de viața lor. Și m-ați convins de o chestiune foarte rară în România, că poate exista prietenie în politică. Faptul că președintele PSD, că premierul României, Marcel Ciolacu, vă are pe dumneavoastră și pe soția noastră ca cei mai importanți oameni în viața sa, și nu de o zi, de două, ci de 20 de ani deja, arată că poate să existe și prietenie și relații de mare încredere într-un domeniu foarte complicat în care oamenii își arată cu greu, dar își arată adevărata față la un moment dat. Cel mai fi de spus că m-ați convins că sunteți un politician care trebuie să fie în linia întâi a Guvernului României, așa că eu vă doresc mult succes, sunt sigură că veți avea nevoie de el în anul care urmează, pentru că vin alegeri multe, și vă mulțumesc pentru că ați venit aici, ați luat-o de cele 40 de întrebări și eu cred că a fost un dialog constructiv. Și eu vă mulțumesc mult de tot și la dispoziție. Mulțumesc frumos! Dragi respiratori, au ajuns la finalul emisiunii 40 de întrebări. Săptămâna viitoare vom fi din nou în fața dumneavoastră cu un nou invitat și cu noi întrebări. Mulțumesc pentru atenție! La revedere!